Salut fraților, sunt Răzvan și bine ați venit la un meci de... Ghiceți ce? Dagario pe Minecraft. Da. Dagario pe Minecraft. Ați primit așa ceva? Nu cred. Ok, aoleu, ce mare e ăsta. Mori, mă. M-am mâncat. Nu cred așa ceva. Join. Așa, hai să mai începem încă o dată. M-am mâncat. Nu sunt deloc la minigame ăsta. Hai să jucăm acum serios. Ia, hai. Fugi! Steve, lasă-mă în pace, stai potolit. Cât mare e ăla. Stai așa, e ca așa. Așa. Băi, Max, ușor, ia treci, mă. Așa, frate. Cum m-a mâncat ăla? Chiar nu înțeleg. Era mai mare ca el, ok? E foarte distractiv. Mă ajung aici. E foarte distractiv minigame. Nu știu dacă îmi place, dar mie chiar îmi place. M-am mâncat. Serios. Și greu de jucat în asta, da. E un distractiv, ce-i drept. Nu știu, bă, dar mie îmi place. Hai să băgăm și o muzică, ia. Ne. Cum m-am mâncat ăla? Join. Mai mult în... Join? Nu știu deloc să joc Agario. Pe Minecraft. Așa se numește serverul mkducadu.ro. Și sus? Ok. Nu, mânca în asta. Scuzați-mă. Puțin. Ok. Mâncate. Trecem. Nu cred, deci nu cred. Nu te duc în asta. Nu te duc, că n-am mâncare. Unde duc? Pe aici? Ok. M-am mâncat, bă, fucking shit. Sunt multe minigame-uri interesante. Caută mâncare, hai pe asta. Nu cred, treci încă. Cum? Nu cred, mai. E foarte interesant. Ce de greu. A, merge, frate, merge. Merge, coi, merge. O să intrăm și la un chit. Mănâncă-te, mă.
Deci ești mai mare, de asta a fost mai greu. Nu e. Cred că luna. Stă forță sau așa ceva. Nu cred că m-am mâncat ăla, deci nu cred. Nu mă încoane cu. Că n-am deloc. E mare arena. Am jucat și niște... Acum mergeam survival game și este chiar foarte mișto cu serverul ăsta. Că așa, Lucado, cu roșii și tot așa. Eu care sumă ea? Ok. Am și un mare scor. Nu prea e bine să te plimbi pe lângă perete, dar mă rog, nu contează, nu este nebuni. El merge fără premium, nu contează că aveți premium sau nu. El merge fără premium serverul. Și asta mi se pare foarte mișto. Vreau să-l mânt pe tipul ăsta. Mi-a scăpat? Da, nu mai scap. Și eu intra în ăla, ca un prost ce sunt. Fucking shit. Nu! Am cât de mare e asta. Deci pe ce loc sunt eu? Ok. Am 100 la scor.